fiecare domnișoară, fiecare fată la vârsta de 18 ani, atunci când împlinește majoratul, ar fi ca optim să vină prima dată la un medic mamolog. Atunci se face un examen general, se vede ce este și ulterior, la vizitele ulterioare, deja vedem modificările dacă apar sau nu apar. În anumite cazuri, în excepții, pot fi și vizite mai timpurii, mai atunci când apar anumite simptome sau acuze. În rest, nu este nevoie mai devreme de 18 ani să facem o vizită specializată la mamolog. Fiecare doamnă, atunci când nu are nicio acuză, adică nu o deranjează nimic, ar trebui să vină în fiecare an, o dată în an, la medicul mamolog. Exact tot așa să facă și o investigație ultrasonografică până la vârsta de 40 de ani, să facă o ultrasonografie și să vină la medicul mamolog, să verifice sănătatea glandelor mamare. Se palpează glanda mamară, se vede forma sânilor, mameloanele, dacă nu sunt eliminări din mameloane, se palpează ganglionii limfatici regionali, dacă nu sunt niște procese inflamatorii sau altceva, sau niște maladii maligne care ar putea progresa în acești ganglioni și respectiv se face o evaluare a sănătății lor, a glandelor mamare. Noi avem mai multe semne care ne-ar putea ridica semne de întrebare sau ne-ar pune în gardă. Cele mai importante din ele ar fi niște eliminări din mameloane și anume atunci când ar fi hemoragice, da, cu striuri de sânge, atunci când apare o formațiune care deformează o anumită zonă a glandei mamare, da, simțim o anumită formațiune când punem mâna pe glanda mamară, atunci când pielea își schimbă consistența sau atunci când apare pielea ca și cum ar fi coaja de portocală, da? Adică cu porii dilatați și culoarea mai galbenă, mai portocalie. Atunci când vedem că pielea este, parcă ar fi trasă de ceva în interior, da? Adică o deformare a pielii ca o adâncitură. Este de asemenea un semn de malignitate, adică de ceea ce ne-ar spune că poate să fie un proces malign în glanda mamară. Apariția unor ganglioni limfatici regionali, adică niște umflături care pot apărea în jurul glandei mamare sau în fosele axilare, sub braț, da? Adică tot așa ne pun în gardă că ele au apărut. Și senzațiile dolore, tot ar fi și ele un semn că ceva nu este în regulă, dar de obicei senzațiile dolore în glandele mamare ne spun despre un proces benign. Frecvent ne vorbesc despre un proces benign, da? Și nu despre cele maligne. Cu toate că în stadiile avansate este prezent și sindromul dolor. Atunci când mameloanele își schimbă forma sau se retrage un mamelon, da? Adică el a avut tot timpul o formă anume și la un moment dat am observat că el și-a schimbat conformația, da? Și el s-a retras în interior, parcă. Da? Asta tot este un semn nu bun în ceea ce privește formațiunile din glandele mamare. Astea sunt cele mai importante și cele care de fapt aduc pacientele la noi la consultație. Avem mai multe etape în diagnosticul cancerului de glandă mamară și depinde mult și de vârsta pacientei. Dacă vorbim despre pacientele tinere, cele care vin până la 35 până la 45 de ani, de obicei este consultul la medicul mamolog care recomandă anumite investigații. Și anume este ultrasonografia, în primă instanță este ultrasonografia. Dacă avem anumite dubii, semne de întrebare sau cumva categoriile de clasificare în ultrasonografie cumva nu concordează cu clinica, mai solicităm și o rezonanță magnetică. La persoanele până la 35 până la 40 de ani nu se face mamografia, se face ultrasonografia și rezonanța magnetică. Dacă depistăm o formațiune la aceste investigații care sunt suspecte pentru cancer de glandă mamară, atunci se face în primă instanță o puncție a formațiunii cu acfin și se vede ce fel de celule sunt în această formațiune. Se poate face și puncția, trepanobiopsia practic, puncția biopsiei cu ac gros a formațiunii, ce este mai informativă deoarece se ia o bucată mai mare de țesut și respectiv vedem mai bine ce celule sunt. Și atunci se stabilește diagnosticul de cancer de glandă mamară și deja ulterior merge tactica de tratament. Se determină în dependență de cât de răspândit
este procesul, da? De cât de mare este formațiunea, dacă sunt afectați ganglionii limfatici regionali, nu sunt, dacă sunt metastaze la distanță sau nu sunt și în dependență de asta se decide ce tactică de tratament o să fie luată. Noi avem cancer de glandă mamară, dacă merge vorba de predispoziția genetică propriu-zisă, este o anumită categorie de paciente care într-adevăr pot să dezvolte cancer mamar foarte devreme. Sunt cele care moștenesc de la părinți, de la bunici, o anumită genă, și anume merge vorba despre gena BRCA1, care ne răspunde de cancerul de glandă mamară, da? Care crește semnificativ riscul apariției cancerului de glandă mamară. Da? Și persoanele acestea, domnișoarele care moștenesc de la părinți gena dată, sunt cele care dezvoltă cancer de glandă mamară foarte devreme. Da? În cazul lor se face un screening mai devreme și mai riguros. Da? Ele sunt cele care sunt monitorizate la o vârstă mai devreme și cele care trebuie văzute mai frecvent și cărora li se propune în anumite cazuri să facă anumite proceduri, cum ar fi Angelina Jolie, știți că și-a înlăturat glanda mamară glandele mamare pentru că era purtătoare și ea de gena BRCA1, respectiv avea riscul foarte mare să facă cancer de glandă mamară. De asta și ea a mers la înlăturarea glandei mamare. Exact tot așa, la anumite paciente se poate de recomandat înlăturarea glandelor mamare, plasarea implanturilor dacă nu vor să arate cumva altfel, da? Pentru cineva, în momentul ăsta psihologic, cum arată glanda mamară este tot foarte important. Da? Respectiv se face înlăturarea glandei mamare și plasarea implanturilor în același moment se face cel mai frecvent în situația lor. Și ele, am spus, se văd mai frecvent și cumva se monitorizează mai din timp, da? Mai timpuriu. Dacă noi, de obicei, eu am spus să recomand ultrasonografia de la 18 ani în fiecare an, ele sunt cele care cu siguranță trebuie văzute, da? Dacă la noi nu toate doamnele fac în fiecare an ultrasonografie, până la 35-40 de ani, ele trebuie cu siguranță făcute. Și dacă la 40 de ani fac prima mamografie, păi atunci ele sunt cele care fac mamografie în fiecare an. Pentru că noi, la celelalte doamne, atunci când împlinesc vârsta de 40 de ani, facem prima mamografie. În dependență de modificările care le depistăm la mamografie, putem solicita cât de frecvent să o facem. Adică odată, dacă vedem că sunt niște modificări mai importante, o facem în fiecare an. Dacă glanda mamară este sănătoasă, o putem face odată la 2-3 ani. Persoanele care sunt moștenitoare de gena asta mutantă sunt cele care fac în fiecare an. Câteodată necesită să facă și mai multe investigații concomitente ca să fim siguri că nu este cancer. Da? Loviturile anume ne cresc nesemnificativ, dar pot să crească riscul de apariție de cancer de glandă mamară, dar nu a fost cumva științific super demonstrată legătura asta între una și cealaltă. Da, parcă s-ar urmări un procent totuși mai mare de cei care au suferit o lovitură importantă la glanda mamară, ulterior se dezvolte cancer de glandă mamară. Fibroadenoamele, câteodată, purtătoarele persoanele, adică doamnele care sunt purtătoare de fibroadenoame, tot așa sunt câteodată cumva mai frecvent, le crește riscul de apariția cancerului de glandă mamară. Chisturile, foarte nesemnificativ, practic nu cresc riscul de glandă mamară, chisturile din glanda mamară. Cum am mai spus, fiecare doamnă, odată în an, ar trebui să meargă la medicul mamolog și să facă ultrasonografia glandelor mamare. Da? Este ceea ce previne, ceea ce ne poate salva, de fapt, foarte multe vieți și chiar dacă depistăm în stadii incipiente, păi atunci noi putem trata cu certitudine 100% cancerul de glandă mamară, da? În stadiul 1-2, ceea ce nu putem spune deja de stadiile mai avansate. Acolo este și tratamentul mult mai dificil, mult mai complicat de suportat pentru paciente, mult mai complicat de pus în practică în anumite cazuri, mai ales dacă pacientele sunt cu vârsta mai avansată. Acolo nu putem practica toate tipurile de tratamente, da? Nu le pot suporta toate și tot așa.
Respectiv, odată în an, fiecare din noi trebuie să fie conștient, chiar dacă îi spune medicul de familie, chiar dacă nu îi spune, trebuie să meargă la medicul mamolog și să facă ultrasonografia glandelor mamare. În fiecare lună, fiecare din doamne ar trebui să palpeze glandele mamare, da? Adică trebuie să fim exact tot așa conștiente, odată în lună, după ce se finisează menstruația, să facem o evaluare a glandelor mamare, singure acasă. Și atunci când, chiar dacă noi poate nu ne permitem să mergem în fiecare an la mamolog sau ceva, atunci noi singuri putem să depistăm anumite formațiuni sau anumite modificări care pot apărea în glanda mamară și respectiv putem apela la medicul mamolog, nu într-atât de tardiv, când deja vedem semnele cu ochiul liber, dar nu când punem și palpăm cu mâna. Sutienul. Este importantă lenjeria pentru sănătatea glandelor mamare. Trebuie să fie ales foarte corect, să nu fie prea mare, să nu fie prea mic. Câteodată se mai recomandă utilizarea lingeriei fără sfârcuri metalice sau de plastic care sunt frecvent la doamne. Da, nu le excludem, dar bine, este binevenită periodic să utilizăm și braletele astea care sunt fără sfârcuri metalice. Dar nu trebuie să fie nici lingeria cea de sport care este prea compresivă și prea nu permite circule fluxul sanguin superficial într-atâta de bine și să mențină starea de bine a glandei mamare. Altceva ce ar fi foarte important pentru glanda mamară, de fapt, sunt stresurile zilnice care le avem și care sunt la fiecare din noi cumva ar trebui evitate sau cumva retrăite altfel. Odihna care trebuie să fie numai decât liniștitoare, adică să avem un somn calitativ, da, este foarte important pentru glanda mamară. Plus la toate acestea mai sunt maladiile glandei tiroide, maladiile ginecologice care influențează foarte mult starea glandelor mamare. Da? Noi câteodată putem să tratăm ceva local în glanda mamară, dar din motivul că avem anumite situații patologice în glanda tiroidă sau în organele genitale, noi nu putem trata maladia în glanda mamară și odată cu tratarea celorlalte două, noi putem de fapt să rezolvăm situația cu maladia din glanda mamară, da? Anumite stări care pot fi benigne în glandele mamare. Respectiv, cum le mai spun și pacientilor mele, glanda mamară este ceva ce absorbe din sânge tot ca un burete, da? Adică dacă undeva ceva nu este în regulă, practic și cu glanda mamară ceva nu este în regulă. De asta trebuie să aducem practic tot corpul în regulă să fie, da? Sănătos, atunci glanda mamară cumva ne mulțumește și este și ea sănătoasă. Ce mai este important pentru glanda mamară? Să nu facem exces de cafea, de ciocolată neagră, să evităm razele ultraviolete în exces, da? Mai ales vara când mergem la soare, evităm topless-ul, nu stăm în soarele cel mai arzător, adică la orele 11 până la orele 3-4 după amiază, utilizăm tot timpul creme protectoare cu un SPF foarte ridicat, da? 50 plus, și ne străduim, eu am spus, să nu ne plimbăm mult prin soarele arzător. În restul, măsurile generale, adică ne alimentăm corect, ne hidratăm cum trebuie, pentru că mulți din noi nu utilizează cantitatea suficientă de lichide, da? Și dacă chiar o recomand eu pacienților mei, chiar și eu sunt cea care pot să nu utilizez o cantitate suficientă de lichide, da? Adică este foarte important inclusiv și pentru glanda mamară, chiar dacă ne pare poate cumva o șagă, dacă nu e într-atâta de importantă. Dragile noastre, să fiți sănătoase, să mergeți regulat la verificările anuale la mamolog și să fiți frumoase, împlinite, sănătoase și toate cele bune.